împreună cu dumneavoastră. Eu vă mulțumesc pentru că ați avut plăcerea să veniți la Vânjumare să realizez un vis al cetățenilor care își doreau să vă vadă, să dea mâna cu dumneavoastră și vă dau posibilitatea să discutați cu ei. E foarte frumos aici la Vânjumare, sunt prima oară în viața mea, prezent între dumneavoastră. Fanfara a fost excepțională, va fi viitoarea fanfară prezidențială. O să vină Obama prin România, fanfara asta o să-i cânte, fanfara din Vânjumare. Și, desigur, pentru mormântarea ciocoilor, tot la fanfara. Jos ciocoi, jos Băsescu și sus poporul din Vânjumare. Oricum, aici la Vânjumare noi avem foarte multe în comun, noi cei care v-am venit astăzi în vizită, cu cei care, dintre dumneavoastră, care ne-ați așteptat deja aproape 2 ore, înțeleg, și cerem scuze pentru întârziere. Dar spuneam, avem ceva în comun, dumneavoastră, deja Ciocoii v-au închis spitalul, nouă se pregătesc să ne închidă OTV-ul, noi mai avem de emis până pe 4 iulie și apoi o să ne mai vedem doar așa prin piețe, pe străzi, pe la sediile noastre, dar să sperăm că până atunci poate mori ei, poate cântăm provodul Ciocoilor până atunci, da. Poate facem o înmormântare anticipat. Dar acum, vorbind foarte cântă gratis fanfara, au zis, pentru mormântarea Ciocoilor, deci nu e niciun fel de problemă din punctul ăsta de vedere. Însă, important este să știți că chiar se poate face o mare schimbare, că de data asta o schimbare serioasă în 2012 în România, în sensul că pot pleca de la putere cei care până acum v-au jegmănit, v-au jefuit, v-au furat și v-au înșelat și chiar puteți veni dumneavoastră. Cei de aici din Vânjumare, cei care vreți să mă urmați la București, cei care vreți să reprezentați România la cele mai înalte funcții în stat, sunteți foarte așteptați în caravana noastră, o caravana speranței care va merge mai departe și care vine de undeva de departe. Aici, la Vânjumare, facem o stație doar, o oprire, dar e de fapt un început pentru fiecare dintre dumneavoastră. Mă adresez acum mai ales celor mici, celor care înțeleg, mi-au vorbit deja părinții lor că și ei, cei mici, 8, 9, 10, 11, 14 ani, se uită la televizor și înțeleg și ei că e o problemă în țara asta. Și pentru ei, măcar ei să apuce vremuri mai bune, peste 4-5 ani România să redevină o forță europeană în primul